și binecuvântat să fie Domnul. Vreau să-mi laud pe Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este acela care și-a atins mâna spre noi. Iisus Hristos, când era pe pământ, prăvăduia cuvântul lui Dumnezeu. Oare nu era El din partea lui Dumnezeu? De ce să mai prăvăduiască Iisus? Ca să auzi tu astăzi că Iisus este cu tine. De ce astăzi mai are milă Domnul pentru tine? Pentru că a murit pe cruce, a suferit pentru tine, a plâns pentru tine, a plâns pentru mine și de multe ori nu stăm în prezența lui Dumnezeu. Noi suntem copiii lui Dumnezeu. Într-o zi vei sta de vorbă cu El. Vei sta la masa cu El și vei cina cu El și vei mânca cu El. Nu poți să mai suferi pentru Domnul o clipă, că El va veni. Nu poți să stai de vorbă cu Domnul. El ți-a venit în ajutor, ne-a venit în ajutor și trebuie să-i dăm slava lui Dumnezeu. Cistește pe tatăl tău și pe mama ta. Caută să faci bine. Caută să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuși și atunci vei avea parte cu Dumnezeu. Dacă tu nu iubești pe aproapele tău, cum să iubești tu pe Dumnezeu? Dacă tu nu iubești cu cei care mănânci, cu cei care stai de vorbă, dacă nu l-ai văzut pe Dumnezeu. Astăzi Dumnezeu ne iubește. Astăzi spune, iubiți-vă vrăjmașii, căutați să faceți bine. Cei care vă urlesc, cei care vă pleastemă, faceți-le bine, că într-o zi Dumnezeu te va binecuvânta. Dumnezeu este acela care va veni și te va ridica din necazul și din suferința ta. Crede-te în Dumnezeu, pentru că David spune în 31, Psalmul 31 și spune, Doamne, mă cred în Tine, să nu fiu dat de rușine niciodată. Dacă te crezi în Dumnezeu, niciodată nu vei fi dat de rușine. Dacă te vei crede în oameni, vei fi dat de rușine. Domnul să facă El să ne credem în El. Iubește-ți, iubește Domnul. O zi va veni pe pământul acesta și îl va lua pe copilul care a suferit pentru Domnul. Caută pe văduva și pe orfanul, caută dintr-o inimă curată. Amin.